Și coarne de ren. Mamă, dar ați luat locuri noi. Gata? O să iau aleatoriu, nu mă uit. O să iau Bogdan, Floricica. Aoleu, începem cu mine. Camera mă face și mai gras de Floricica, uite, noi le-am pus pe frigider floricele astea, toate. Aoleu, păi și vrei să mai luăm cartofi? Păi pui tot acolo. Nu mai luăm nimic acasă, ce-ai pățit? Cartofii tot acolo. Ce să încep? Deci nu o să vă filmezi până la capăt, că Deci nu... a venit și pentru pisică. Aprindeți o lumină, mai avem lumini mai mari și mai avem. Nu, asta e. Mamă! Nu știu ce e. Bombonele Kinder. Vreau să atârnăm asta ca să fie ca la mine. Perfect. Stai că le iau pe astea grele la final. Ce-mi plac mie astea. Da. Ce-mi plac mie astea. Ce să avem? Ciocolată cu mentă. E super. Așa. Moșul vrea să mă îngrașe, să poată. Uite, tot pentru pisică. Dar ce sunt astea? Mamă, dar ce mare e asta? Astea nu mai mâncare umedă pentru pisică. Un asortament de ciocolată cu lapte, gel Men and Speed Stick, apă de toaletă, șosete. Ca să știu care sunt ale lui, că la... Șosete, uite, cu moșul. Dar sunt... Și ultimul cadou. Dar nu-l desfac, că n-am. Apă de toaletă straight, cu spray straight, e bine că nu mai rămăsesem fără, mai aveam foarte puțin. Și cred că gel de duș, straight, asta cred că e gel de duș. Pentru cine? Șefa! Stai că filmez eu. Filmează cu... Hai că filmează. Pam, pam! Ia să vedem șefa! Vai, da ce moș frumos! Excelent! Are și... Îmi plac moșii. Da. Da. O ciocolată pe care nu trebuie să... Nu, e și de glicemie, nu numai de... Asta e ăla adevărat. Perfect. E ăla adevăratul, da, asta e. De data asta l-a nimerit moșul pe care la care trebuie. Ce bun! Îngrijire pentru skin boost, pentru piele. Lăsați la mare la final. Diverse tipuri de spumă de păr. Ia să vedem. Ce e acolo? Bine. Șosete! Perfect. Șosete! Deci să nu uităm că șosete. Să nu uităm șosetele. Unii oameni dau papuci, alții dau șosete. Toate țigări legate de contrabande. Astea-s luate din vamă. Mamă, direct. Direct din Turcia. Uite, mâine 12 grade. Deci nu se poate. Ce sale? Care nu se găsesc. Păi și de unde le-a găsit moșul? Mamă, moșule, chiar că ai pensie specială. Aici, la cameră. Asta e bun. Aici, la cameră. Așa, bravo.
De machiantă. Moșule, ai extrage, da? Vedem pe albumie. Dar ce? Stiletto. Le butin. Cizme, dar fără toc. Da, exact cum vă place dumneavoastră. O să încep? Farfurii cu Moș Crăciun de Revelion. Farfurii cu Moș Crăciun. Bune! Ce e aici? Un brăduț! Un brăduț cu... E din ăla de iepuri. Cu față. Are față plăcută. Și cred că e de la de se mișcă, nu care cântă cu baterie. Le spăl, le spăl. Dar Ia, trebuie să aibă are și baterie. baterie? Nu cred că are baterie, o să-i punem baterie. A lăsat-o. Îți place? E sec. Păi e sec. Hai cu ce, E sec. hai. Eu Hai, nu hai. Păi aia cum i-a putut. Că a lăsat Sorry feeling about this. All this ca să iei un copil. Trebuie să ai copil. Ia. Da. Aole, ce fac? Cred că are mai Ne bate Trebuie să vedem ce e, nu? Uite, cred că e 15 lollipops. Aveți până la primăvară. Da, avem temă. Plățile. Ia ce e aici de la not? Și spune. Notino. Da, Opa, cu roz? Spune șosete. Ce pe acolo? Ce faci? Ăsta nu știu dacă e al meu. Cu roz body. Ăsta e al meu, sigur. Păi ai ajuns la vârsta la care poți să faci și roz. Sigur? Nu știu dacă e cum asta. Stai să vedem că... O vestioară anuală. Mamă... Stai puțin. Ia, ce ți-a zis moșoară ăsta? Draga moșului, ai aici povestea parfumului care ți-a plăcut și care vine din Grecia. Și dacă mai vrei să le experimentezi acolo, atașezi o mică sumă care să-ți asigure măcar o zi de vis la una din mările aferente Greciei. Egee, Tasos, Mediterană, Adriatică, Ionică. Dacă nu acolo, e bine și la Marea Neagră, eventual la Bulgari. Da, e bine. Sau la lacul Amara, lângă Slobozia. Am fost acolo cu mașina. Cu drag moșul. Și aici mai este povestea parfumului, care scrie frumos. Uite. Dacă vă place să provocați și sunteți conștient de sex appeal-ul dumneavoastră masculin, adică tăiat feminin, eventual LGBT+. Da. Toaleta Yves Saint Laurent cu Rose Body este perfectă pentru dumneavoastră. O interpretare îndrăzneață. Mulțumesc foarte mult. De bărbați. Da, nu mai e foarte de bărbat. Șervețele de în formă de brad, dar ce crezi că le folosim? Le pun frumos să Hârtie igienică. E ren. Are coarne. Uite, are coarne. E urs cu coarne de ren, dar nu e... Cred că are și prețul, nu? Nu. E un reno urs, foarte simplu. O să-l pun în cameră. Ursen. Da. Copilul. Ce are ciocolată? E băiat, uite. de E ciocolată? albastru. Da. De ce ți-a luat? Stai un pic că trebuie să deschid asta. Captain Morgan. Mai trebuie... Mai avem și acasă Captain Morgan auriu cu
Stai. Vreau să-l scot de aici, știi? Cum știi? Si. Si! Chiar că si. Da, sunt foarte mulțumită. Mamă! Vă pupăm acum sau la Până la final, că dacă ne... Care? Middleton? Da. Nu, asta nu e. Asta. Aia care joacă și în Suits, secretara paralibe. Are breakfast. Da? Felicitarea! Ești foarte mulțumită. Nu știu ce să ne Asta e vorba... Cred că e... Ne filmăm. Așa e un aparat de radio. E un aparat de radio cu cultural. Prins Cultural, bine. Deci a căutat moșul săracul Și ai găsit cu la... cultural. Era numai cu Da, suc. pe bune, că nu era cu cultural. A, din alea de... De bucătărie. Ședeți foarte bune de bucătării. Da-s frumoase, da. Le faceți ce? Asta e pentru ochi. Șervetele. Ce vă spune? De astea care merg bine. Acum să vedem cât suntem de mulțumiți. Foarte mulțumiți până aici. Șosețica cu dulciuri. Astea sunt. Nu e șosețică cu dulciuri. A, sunt picături Astea de alea sunt tot bune. pentru ochi. Se cheamă... Deci Asta eu- e Dandeila. E Dandeila. Bravo, Sena. Stai. Asta este cel mai bun. Dacă te-au luat moșul. Păi, na, Nu vedeți că te-a luat moșul? Aveți 5. Să trăiască moșul Sania mulți și ani. a luat în zbor. Direct din farmacie, așa. Foarte mulțumit pentru asta. Pentru toți copiii mari și mici. Vorba mea acum a devenit Asta e? foarte mult. Royal Mints. Asta Ah, astea e sunt Ciocolată ciocolată. sunt ceva vitamine. drojdie. Ai droși de aia, vitamina B. Bun, să rămână. Un glob! Un glob cu moș. Ia Vitamina uite! B. Pardon. Că sună. Uite ce frumos e. Ia, dă-l în jos, așa, dă-l vârte, mișcă-l puțin. Așa, vezi că se face cu zăpadă. Ca și zăpadă. Foarte mulțumită, mai ales pentru două lucruri, Este aparatul foarte cultural mulțumită. E important că este foarte mulțumită. Ei, atunci luați și asta cu ochi, care nu mai aveam nicio picătură. asta al tău. Foarte mulțumită, foarte mulțumită. Whisky cu reni? Reni în whisky, da? Asta e al dumneavoastră, v-am pus puțin. Ai forță, eu și Șampanie. Șampanie, hai să ciocnim. Șampagnă. Șampagnă. La mulți ani. Mulți ani, Păi nu trebuia la final, după ce terminam. Păi nu, că e setea lui Daliana. Ah, bine, la mulți ani. finalul e mai târziu. Sănătate. La mulți Sănătate și ani! mulți ani, să trăiți E sănătate. setea lui Daliana, de-aia am decalat un pic programul. Noroc! Bun? Aoleu, dar ce sunt? Costum de schi? Nu, chiar. vest, ce? Bluză de training. Bluză de training, Training. Da, e training de la special de... jacă din Cluj. S-ar putea să fie mari, dar
Le-a luat mai largi moșul ca să poți să... Nu, dar e mișto, ia. Pentru în casă e asta. Pentru în casă. Dar să fie bine. Ba, da. Știi motociclist. Ăsta este un Brăduț! brăduț. Suntem frați de brăduță. Să vă cânte și dumneavoastră brăduț. Ah, ce frumos. Merry Christmas. Îți trebuie 3 baterii AA. 3. Da. Ca să știți. Ce... Granz. Vișchi. Ăsta luăm în lucru. Să se evacueze. Cum îl pui, cum se evacuează? Așa și eu. La rim. Asta ce e? O ciocolată? Asta ce e? Parfum sau ce e? Parfum cu... Eau de toaletă. Clean Comfort. Men's Care. Da, arată și tu la film. Powerful Protection. A, cash scrie sau? Iași. Cash. Caș. Asta o fi ceva spray sau ceva spumă de ras? Asta poți mănânci una și glicemia rămâne la fel. Asta este... Aoleu, ce apa! Apă de foc? Aoleu, dar ce e asta? Maseviane. Ia să văd că... Ia uite, curge, fii atent. Au, stai că trebuie să... Mi-a cos pe mâini. Mamă, e țuică de vălen de asta, de producător. E țuică de la moș. Țuică de la moș. Moșul cu brânză. Țuică din... Și cu asta o luăm în lucru. Aia e tare. La cățea. Ia uite că îi place. Îi place țuica, uite. Uite țuică pe mână. Cred. Da, uite că-ți prinde țuică pe mână. Mai departe. Arată pe Mișu așa să pun și-o. Ia uite mă, glob de ăsta. Globușor! Globușor, dar n-are decât 3 fulgi. Ba da, stai așa. Păi e atâta ninge acum. Are mai mulți, ia uite. 4. Acum cu încălzirea globală doar 3 fulgi, n-ai ce să văd. O ciocolată cu rom. Bună, asta e Rom preferat. cel dublu. Rom Bacardi. Ciorapi. Ia uite! Mamă, Cu ce fulgi! mișto. Ia! Da? Mișto. Dar tu cât porți Ți-ai la pun bandă? acum? Tu cât porți la bandă? 44. știu. Și asta? Ia, trebuie să... Da, Asta da, ce e? un doi, să- Ia uite ce pantofi. Mamă, încă o geacă. Chiloți. Ăștia sunt pantaloni. Pantaloni de 3. Hai să-i punem. Dar sunt Băgați mișto. repede o melodie de Sniffles. Mamă, deci ăștia, asta e set. Asta cu asta. Depinde cum vrei tu să fii. Da, Cum simte? Ce tare. și mai e ceva. Încă ceva. Dar ce mișto e stă geaca aia. Câte moșule. Ăștia sunt pantaloni. Adidas. Abibas. Nu e chiar Adidas. Abibas. Nu e Abibas, nu e Adidas. E chiar Mamă, Adidas. Climalite. Uite. Climalite. Climalite. Chiar Adidas. Mamă. E sigură că Și nu ăla e ce? Două perechi. Nu e Adidas. din cap până în picioare. Sunt Da. îmbrăcat din cap. Ai outfit. Adidas. și șosete, dar nu chiloți. Fără chiloți. Miros Cătălin Botezatul. Și Băi, ăștia. că ca să ar fi bun, că șosetele alea Bun, Cătălin da. Botezatul Ăștia sunt tot de casă, nu? Era și cap. Champion, așa, champion. Excepțional. Ăștia trebuie să iau un lucru. Mulțumesc, moșule, Ești minunat foarte mulțumit. cadou. Auzi? Ia, Hai dar ce chiloți. miroase a țuică aici? Oh, Nu? Da, da. Și asta este ce mult. Deci un ou Kinder, care e al tău? care este al meu. L-am bătut la cap să nu uite să mănânce ouă. Ciocolățele, bomboane cu alcool. Da, Bun. care sunt ale tale. Nu,
sunt ale mele. Un sertarul meu personal. Păi cu Pistic! care e al tău. Pistic! Pistic! Îmi place Ia, super mult tău. pistic. Hai că îl împărțim pe asta. Nu trebuie. Alune! Alune, dar Arahide moșul ăsta e în nebun, coajă mă. roșie, prăjită și sărate. Prăjite și sărate. Stai pentru întărirea plombelor. uite și cu sare crujoasă. Paradontax, ca să nu-mi cadă dinții. Foarte Și în curând corega. Șampon. Shoulder, shoulder. Shoulder. Shoulder, shoulder. Shoulder. Și am făcut pentru totdeauna cu țigări. Ce să le? Mai de ca o țigări. Țigări? Da, de ale mele. Mai de ca... Mulțumim, Mulțumim, moșu. Ne pupăm la final. Moșu a găsit aici de Shoulder, aur. shoulder. A, și mai e ceva, stai. Am mai găsit ceva. Săpun. Săpun antibacterian. Aoleu! Ați pun ție la baila ta. La Păi baila așa ta. să faci, ea nu mai fura pe dragă. Ce e asta? Aici e frumoasă, bravo, bravo, foarte frumoasă. Da, e puțin, arată puțin cam egocentrist, așa. De ce? Sunt șampoane speciale de Da. antirupere păr și La sfârșitul patru, bravo, Da. moșule, bravo, mulțumesc, bravo. Asta e Adriana, foarte puteți să frumos. deschideți? O să dorm și cu aia asta. Ba da, dorm cu ea. Dorm cu ea în pat Noi cu nu aia. avem nevoie de copii, că ea are toate jucăriile posibile. Nu acum, asta mamă! Ia uite! A, bun. Ia uite ce mai așternut! Nu le scot ca să nu le stric. Aoleu! Mai este, nu? Opa! Aoleu! Țigări? Păi normal. Pai de Asta e cel mai bun cadou. Mă, toată pensia și-a dat un moșul ăsta. Foarte Ia uite o sticlă de vin fetească neagră. da. Mamă, ce tare, sec. sec, Îl da? luăm și pe ăsta în lucru. Și ia uite, domnul, dar unde a găsit moșul denim verde? Că ăsta nu există. Moșule, unde ai găsit? La DM mai au. Și la... Asta nu se prea găsește. Da, dar nu prea, dar... Denim verde, minunat. Nu, miroase foarte mișto. Da. Și... Nu, dar știi care e treaba? Că nu te deranjează. Adică poți să fumezi, poți să fumezi, poți să stai cu el și nu Mamă, ce mișto! Kinder, nu mă satur niciodată de ouă Kinder. Deci eu mănânc pe bandă ouă. Foarte mulțumesc. Denim verde. Dacă ai zis că ți-a plăcut. Trebuie să împliți aia, că Ok. să acolo. Nu că e desfăcut Dați ea. la dreapta să vedem. Îmi place, asta miroase. Foarte mulțumit. Uite cât de mulțumită e. Săpun. V-am zis că Avem și noi aici săpun. Foarte frumos. Să te speli și tu pe picioare, nu mai. Paradontax. Să nu scadă nici Da, ție asta e dinții. foarte bun. Mie îmi place Paradontax. Bomboane cu alcool. Îmi plac bomboanele cu alcool. Vezi, nu ne Deci certăm. totul e foarte frumos. Țigări. Țigări. Mulțumim, moșu. Ia uite. Tot la mine? Băi, da, e cu bonul de la, e cu bonul de la Mega ăsta. Ia, hai. Ca să nu te uiți la preț. Da, bine. Adică poți să Ia. Nu mă uit, stai. Poți să-l rup? Da.
și aruncă. Iar. Nu mai știu. Ce asta? Că și O iar. bluză! Nu plovă. A, ce mișto! Dar e albastru ăla Și închis. s-a uitat moșul la ploverul ăsta și a zis că mi s-ar potrivi mie. Da. Ia, Ah, E Mamă, double dar ce bucket. bine îți vine. Ăsta E de la de se Steve spune în Jobs. franceză, Shandai se spune la plover. E de la de Steve Jobs. Mamă, E ce plover elegant plover. e. Da, Chiar da. foarte super. Wow, îți stă Numai bine. Loredana Groza și Steve Jobs mai au Și de Steve asta. Jobs, da, asta Cum zic. te simți cu el? Ca Steve Jobs, mă pregătesc să deschid Apple. Sau ca Și acum că Loredana. ai Mac de la... Da? Hai că... Mamă, un disc. Da, Un disc cu am vrut să-ți luăm, să-ți ia ceva Tony care... Bennett și Lady Gaga. Ah, Eu sunt curioasă Love cum from sună. Sale. Love from Sale. Ce melodie are? Nu știu cine e Tony Bennett ăsta, dar Lady Gaga am auzit de ea. Night and Day, Love for Sale. I get nothing. Să vedem. O să-l ascultăm de grab. Și o cutie mare cu... ai de capul meu. White Ce ai? Needle. Arată la cameră, că interesați. Handcrafted dry gin. Adică Vai, frate. gin făcut de mână. Și uscat. Uscat de mână. De uscat. Dar ce ai făcut, mai moșule? Sau moșul babă? Gertrude. Babo. Gertrude este numele. Ia să vedem. Ia uite mă ce are în ăsta. Pahar. Ia uite. Are și o de asta, știi, care o poți Ca refac. să spui fisticul. Ia Pahar de gin. uite-l mă. Asta, Ăsta e pahar de gin. Ăsta se rupi cu gin. da, asta e de gin. Ia uite-l ai. White Neil. Dă-mi asta o să bei tu apă. Whitley. Whitley Hill. Din unul de ăsta beam eu acum. Dar este negru ginul ăsta? Știi că doar sticla. Nu știm. Sincer, nu știu că Nu eu știu. nu beau gin. Dry gin. Moșul nu bea gin. Mă, n-am auzit de ginul ăsta. Avea review-uri bune. Da? Da. Păi să-l luăm și pe ăsta în lucru. Normal. Alături de ce? Da, paharul ăsta, Numai paharul își face treaba. numai paharul își face treaba asta. îți dai seama. Serios? Da, acum că parcă... De fapt, mai devreme începuseră să încălzească, după aia s-au răcit la loc. Nu știu ce Dumnezeu. Știm cum e. La noi jumate de București n-are căldură. Da. Da. Păi aia cum i-a putut. Că a lăsat ca să iei un copil, trebuie să ai poziție.